Vom începe audierea bănuitului cu bănuita Vasile, bănuită de săvârșire infracțiunii prevăzută la articolul 165, Cod Penal Trafic Ființe Umane. La audiere va participa apărătorul și bănuita Vasile. Eu, la data de 19 ianuarie, m-am deplasat în Rusia, la muncă. Acolo am lucrat la o cafenea, Железнодорожный город, поселок Пушево, Новослободская улица. Acolo, din timpul lucrului, stăpâna cu care eu lucrez, doamna administrator, mi-a propus așa serviciu, că eu scaut fete la Moldova care vor să ocupe cu prostituția mai departe. Eu am contactat o domnișoară de aici din Moldova, pe care o cunoșteam de mai demult, domnișoara Natalia Juc. Ei mi-a spus între timp că ea găsește fete care se ocupă cu așa ceva aici la Moldova, că acolo iar puteți le trimate să lucreze și să aibă venit din asta. Între timp am dus legătură pe internet și pe telefon cu domnișoara Natalia. Pe urmă, după o bucată de vreme, domnișoara Natalia a dispărut de pe fir. A apărut altă domnișoară care a început să facă legătură cu mine și mi-a început să-mi spui că ele au fetele au dorință să meargă. Dar pentru ca ele să fie mai încrezute, eu trebuie să vin la Moldova, ca să mergem înapoi împreună. Eu la data de 11 m-am urcat la autobuz, am venit. La data de 12 am fost în Moldova. 12 seara, orele 7, ne-am întâlnit la cafeneaua Icon cu toate fetele. Acolo am discutat. De unde cafeneaua Icon? De raionul Briceni. Cu ce persoane nu v-ați întâlnit la... Domnișoara Cristina, cu care avem legătură pe telefon și pe internet, în privința la toate chestiile astea. Și cu dânsa am mai venit să încă 5 domnișoare. Aici 5 persoane, cine erau ele? Eu nu le cunoșteam. Eu prima oară pe dânsele le-am văzut. Care urmau să fie... Domnișoarele care urmau să plece peste hotare cu mine până la Rusia, de acolo urmau să le deschidă vizele. Timp de 2 zile, ele 2 zile aveau să afle la Rusia și de acolo aveau să plece în Dubai. Comisiunea noastră ați promis persoanelor care urmau să fie transportate în Federația Rusă. Fetele ne-au întrebat dacă n-au să fie acolo maltratate fizic, dacă n-au să fie închise, dacă să aibă drepturi, să aibă legătură cu părinții de acasă. Și noi lor le-am promis că așa ceva acolo n-a să întâmple, că nimeni acolo n-au să le bată și legătură cu părinții au să aibă acasă și salariul lor aveți... Deci s-au promis ca să fie de la $2000 în sus.